Bunicul meu s-a dus, a făcut-o și a înțeles rostul lui la vremea respectivă și a murit la Odessa. În timp ce murea a scris 2 scrisori, ultimile 2 scrisori familiei și a spus așa: vedeți că eu mor acum ca erou al României și când mă îngropați o să mă îngropați ca dușman al țării, pentru că a înțeles că în acele zile se cam schimbau armele și a dat-o în acele 2 scrisări, practic mi-a trasat și mie niște sarcini de care mă țin. Era o lecție de... Una dintre scrisori a fost o temă de gospodărie a familiei și pe cea de-a doua, pe care a scris-o foarte greu lizibil, a dat o lecție de morală copilului lui cel mare, căruia îi spunea că dacă îl va ajuta Dumnezeu să trăiască, își va primi pedeapsa. Nu spun ce pedeapsă, era o mică lecție de morală, în sensul că și pe patul de moarte spunea familiei că nu trebuie să abdice de la corectitudine și la morală, indiferent